Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile generale pentru ziua de marți, 11 august. O zi în care să știți că eclipsa de soare începe să se simtă, efectele ei încep să se simtă foarte puternic, dar în primele ore ale zilei să știți că e posibil să fim mai ascuțiți la limbă, să spunem ceva ce altădată nu am fi spus, să facem ceva ce altădată nu am fi făcut. Și da, uite, poate știu eu să fie și o zi de marți în care există și un risc de conflict, să știți, între oamenii de prin jur. Poate știu eu ceva ne place, altceva se întâmplă, însă marți, în general, în a doua parte a zilei, vom deveni cu toții mai glumeți, da, foarte creativi, cu siguranță vom reuși să găsim tot felul de soluții la situațiile de prin jurul nostru. Poate să fie și o a doua parte a zilei de marți în care distracția plutește în aer, dragostea plutește în aer, e cu multe surprize, însă, tot marți, Marte schimbă zodia, se mută în Rac și stă acolo toată luna august, o să rămână și în septembrie și Marte acolo în Rac, uite, ne mai poate arăta pe unde, pe la baza fiecăruia, da, prin carieră, prin relație și în general, da, pe unde mai avem de lucru sau cine știe ne poate determina, da, să acționăm mult mai mult pentru siguranța noastră. Că e siguranță în relație, că e siguranță financiară, că e siguranță profesională, nici nu mai contează. Da? Dar, uite, ziua de marți vine cu justiția și judecata. Dacă vreți, poate să fie și o zi cu dreptate divină, o zi cu decizii mari. De asemenea, tot ziua de marți poate să vină cu tot felul de revelații, revelații care țin de oamenii din jur, revelații care țin de ideea de dreptate, că până la urmă cu dreptatea asta fiecare are adevărul său, fiecare are dreptatea asta, fiecare vede viața într-un anumit fel și uite, dacă vreți, în ziua de marți nu e bine să criticăm, da, sau să judecăm, pentru că nu avem de unde să știm ce este în spatele acelui om, da, sau ce este în spatele acelei situații. Dar poate, bineînțeles, să fie și o zi de marți în care putem să avem curajul să spunem lucrurilor pe nume. Asta e de bine. Na, hai să luăm și din tarot, să vedem așa niște mesaje. Vă invit pe aplicația mea să vedeți ce se întâmplă pentru semnul vostru zodiacal în ziua de marți și de asemenea tot acolo aveți și previziunile pentru această săptămână. Vă invit cu drag să le vedeți. Am analizat pentru fiecare zodie ce se întâmplă. Ok, am analizat pentru fiecare zodie ce se întâmplă în fiecare zi. Aveți și cărți de tarot, și surpriza, și cărți oracol. Da, din tarot mi-a ieșit așa: nebunul, 6 de bâte și spânzuratul. O zi în care ne schimbăm puțin perspectiva asupra vieții, poate să fie și o zi cu mici mari blocaje, dar și o zi cu un curaj nebun. Da? În egală măsură poate să fie și o zi de marți în care se întâmplă evenimente în general în viața noastră, fie legate de bani, de resurse, fie legate de lucruri de prin trecut. Acum este, bineînțeles, și o zi de marți în care energia feminină, să știți că e destul de alunecoasă, așa că noi, doamnele și domnișoarele, trebuie să fim puțin atente, pentru că e posibil ca pe undeva să pierdem controlul. Dacă noi avem o viziune, cum că o rochie trebuie să arate într-un fel, nu înseamnă că și colega, da, trebuie să aibă aceeași părere. Fiecare e cu opinia sa, fiecare e cu frumusețea sa, da, poate pe tine stă bine un anumit tip de rochie, pe mine stă bine un alt fel de rochie, da? Un alt tip de rochie, nu înseamnă că aia e universal. Acum am dat și eu un exemplu că sunt femeie, îmi plac rochiile, dar nu că... Deci, nu știu, puteți să extrapolați, da? De asemenea, poate să fie o zi în care chiar ideea de confort să ne fie pusă la încercare. Da? O zi în care pot apărea și blocaje la nivel mai mare, nu știu, îți blochează o platformă, îți blochează ceva, dar nu e neapărat că suntem noi implicați acolo sau că am putea să facem vreo ceva. Bun, dragilor, cam atât în mare parte. Vă invit pe aplicație să vedeți ce se întâmplă pentru semnul vostru zodiacal. E foarte, foarte important acest lucru, pentru că, repet, eclipsa începe să se simtă și dacă vreți vă aștept, pentru că acolo aveți și previziunile pentru luna august, atât partea de tarot cât și partea de astrologie. Tot acolo aveți și previziunile pentru această săptămână. Sunt foarte, foarte importante. E o săptămână ușor nebună, dar care zic eu că poate să deschidă porțile unei noi etape. Da?
Și tot în aplicație aveți meditația, cei 7 pași magici pentru noua eră. Vă invit cu drag să o vedeți. Este foarte puternică, vă ajută să vă creșteți foarte mult frecvența și vă ajută să vă aliniați. Dacă vreți, e o meditație foarte importantă, mai ales pe tot ceea ce ține de a ne alinia cu noua energie, de a ne întoarce puțin la noi. Da? Ea se face 7 zile la rând sau puteți să o faceți 7 săptămâni la rând. Depinde, da, cum vă simțiți voi. Bun, cam atât. Vă iubesc, vă îmbrățișez și ne vedem pe aplicație.